Salutare toată lumea, eu sunt Cosmin și bine v-am găsit la un nou început. Pentru un nou început v-aș ruga să apăsați butonul de like, să dați share, să vă abonați, că mă ajută foarte mult. Pentru un nou început o să fac o promovare la Gaming Pro Vio. I-am mai făcut promovare și el are 5 abonați, are 2 videoclipuri, amândouă cu Minecraft, cum să-ți faci primul episod cum să-ți faci nume colorat în Minecraft și al doilea episod cum să îți faci e cu mod showcase. O să apară o anotare pe ecran aici, pe undeva, și un link în descriere. Sunt fericit că am început din nou. M-a rugat Cosmin Sărdan, așa, m-a rugat Cosmin Sărdan să mă apuc și uite că fac un videoclip din nou. Da, și cam atât a fost pentru reîntoarcerea mea în YouTube. Eu am fost Cosmin, din nou să apăsați butonul de like, să vă abonați și un share, că mă ajută foarte mult. Și eu v-am spus, bye bye!